Salutare și bine v-am regăsit la un nou review. Eu sunt Sorin Veșteman și astăzi o să facem o prezentare pentru pachetul Icon Playing Cards. O să facem sigiliu pentru că strălucește prea rău. Ne-am decis să facem acest review în parc pentru că este vânt și loc perfect decât să-l facem casă la căldurică. Ia par în parc unde e găinați aici pe jos. Ați privit, da? Ok, pe fața pachetului avem acest beculeț care curge cu oață așa în jos și este aprins. Becul când e stins arată așa, când e aprins arată așa. Văd că este foarte lucioasă cutia la atingere. Nu știu cu ce să asemenea la feeling. Și aici sus în colț Icon Playing Cards. În rest, pe celelalte părți este negru, inclusiv deasupra. Și jos avem ceva informații, că sunt distribuite de către Derek McKee, Los Angeles, din California, și aici în dreapta Pure Imagination Projects. Hai să desfacem pachetul din a treia încercare și aici avem cărțile de joc. Cărțile pe spate arată ceva de genul ăsta, sunt foarte multe modele pe spate, văd pe niște cărămizi, niște săgeți, niște coloane, un beculeț, o vază, un ochi, tot felul de simboluri. Arată spectaculos pe spate, cum îmi place mult conturul ăsta alb și în rest numai negru și alb, foarte simbolic și iconic, exact cum se numește și pachetul. Așa arată la un evantai pe spate. Dacă o facem pe față, aici se regăsește jokerul. Evantaiul arată ceva de genul ăsta. Și haideți să trecem foarte rapid prin cărți, să ne uităm la jokeri. Văd că sunt identici, îmi place cum sunt aici spațioși scriși, joker. Avem asul de neagră, exact cu acel beculeț care curge de sus și sub as scrie Icon. Pipe-urile sunt foarte mari, citețe, ceea ce face un bun pachet pentru trucuri. Pentru că poți să vezi cărțile foarte bine. Seamănă foarte mult cu Bicycle Standard și amunecă extraordinar de rău, abia le poți ține în mână. Cărțile roșii văd că sunt ceva mai roșii față de cele standard. Dar inclusiv picture cards-urile sunt identice cu cele de la Bicycle Standard. Mergem mai rapid printre ele. Ajungem și la cele două cărți extra. Aici văd că este un double back, o carte cu spate dublu, iar aici un blank card, spate normal și față albă. Și bineînțeles că dacă pognim, toate cărțile vor deveni albe. Ce frumos! Suntem cu și la Flourish. Facem un prichel. Îl fac mai încet pentru că nu vreau să-l scap pe jos, că bate vântul și s-ar putea să-l ia de aici. Sunt foarte mișto cărțile. Facem și un recall spray. Frumușele. Chiar frumușele. Facem și o Pandora rapid. O să tai bucata aia. Merg foarte bine la ferou. Mai mare nu pot să fac pentru că bate vântul și nu merge chiar așa. Mai facem o dată. Pachetul vă potrivit atât pentru florici cât și pentru trucuri, pentru că, exact cum am spus și mai devreme, cărțile se văd foarte bine pe față, iar la aspect sunt foarte simpatice pentru florici, arată bine și la display-uri, din ce văd eu. Nu știu cu ce pachet să le asemăn la designul de pe spate, este cumva unic și îmi place maxim că este simplu și iconic. Dacă vreți să vă achiziționați acest pachet, o puteți face pe jucăriei-magiei.ro. Dacă folosiți codul NMF-special, aveți o reducere de 10%. Până la viitoare la următorul review, eu vă urez, hai! Noapte bună!